Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod cu Roblox. Pardon, scuzați-mă că mă bâlbâi, dar e ora 10:30 când filmez. Și o să ne jucăm Fortnite în Roblox. What? Tab. Q release. What? Cum e posibil să mor? N-am început prea bine episodul, mă gândesc. Aici, ăsta e lobby-ul, practic ăsta e caracterul meu. Basic. Am 50 de Robux, de V-Bucks, nu știu ce să știa. Și cum eu n-am Fortnite, mă gândesc să încep. Eu uite să există aici și skin-uri. Mamă, 2800, mamă, scumpe. Bineînțeles, primesc și în fiecare zi 50 de Robux ăștia. Mă rog, Robux, nu știu ce îs. N-am nici cea mai mică idee ce îs. Și dacă vedeți cursorul și o să mă auziți tastatura, pentru că am reușit în sfârșit să pun și tastatură și mouse. Hai să vedem. Mă gândesc undeva aici să mă arunc. Dar nu știu că ăștia iau arme din prima și nu știu cum să fac să nu mă moare. Din câte observ, nu cred că este harta nouă din Fortnite, sezonul 3, capitolul 2, dacă nu mă așa. Da, știu și eu chestii din astea, dar nu mă pot juca, asta e. Hai să dăm drop. Drop. Aha, bun, am înțeles. Lagolab. Hai să vedem cum ne ducem. Q. Hai să apăsăm pe Q să vedem. Au. Văd că nu ne-am luat damage. Avem tot așa ca pe Fortnite pe 1, pe... Deși, din ce știu eu, pe F este totuși un... What? Asta e harta din PUBG. Oh, să că nu știu ce fac. Mă rog, o să merg pe aici pentru că nu știu pe unde să mai merg. Nu știu cum trag. What? Na, bine. Nu știu, nu am idee cum trag. Da, o să încep o serie. Hai să vedem dacă putem să schimbăm game mode-ul. Gen pe creativ. Nu? Uite, avem și misiuni. Creți așa. Văd că avem misiuni pentru V-Bucks ăștia, Robux, nu știu ce îs. Deci chiar n-am habar ce îs ăștia. O să vedem. Nu o să-i dăm drop așa de devreme, pentru că, na. Oleu, ăștia deja să moară. Nu am idee cum trag. Asta e problema. Să vedem, dar mult mai durează. Foarte mult. Da, durează foarte mult. Foarte, foarte mult. Hai să-i dăm drop. Da, iar avem lag. Q, please. Q. Bine. Pe Fortnite, la faza asta, muream instant. Da, eu tot nu știu cum trag. Nu. Nu vă luați de mine că nu știu. Este prima oară când joc jocul ăsta. Însă să nu dau niciun meci înainte. Și parcă ar fi harta din ăsta. Mi se pare că e harta din
chiar harta din Fortnite sezonul 3, capitolul 2. Mi se pare numai din cauza la chestia asta de aici. Încă știu că e ceva casă acolo, numai că harta e mult mai mică. Nu mă trebuie să ziceam așa lag, pentru că mă joc de pe tabletă Fortnite în Roblox, cute, please. Alo, Q! Alo. Hai să vedem cum tragem. Că click dreapta nu. E? Eu nu am idee cum trag. Trebuie să mă uit dacă e cineva pe aici. What? Cum trag? Bun, așa mă mișc. Normal, WSD. Na. Mersi. Hai, serios. Dacă știți voi cum se trage, vă rog ziceți-mi, pentru că nu știu cum. Aoleu, stați așa. Ia să vedem, să vedem, să vedem. Hai, drop. Parașută. Mersi. 1. Așa o să avem mai mult timp la dispoziție. Cum? Nu înțeleg. Sau trebuie doar să țin ținta pe el? Ia să vedem. Cred că l-am împușcat. Habar, n-am ce fac. Dar e unul care tot reușește să-i omoare pe toți. Ia să vedem. Nu merge. Pur și simplu nu tragem. Sau oare nu pot juca eu? Aole. Opa! Stați că văd că trag. Deci trebuie să țin pe ei. Ia să vedem, pot să-l omor pe ăsta? Dacă-l omor pe ăla mai bunul... Stai așa cum mai e unul. What? Cum? Nu înțeleg. Chiar nu pot să-mi dau seama. Hai să vedem. Să vedem la settings. Nu, la help. Așa. Revin după ce îmi dau seama cum pot să trag. Da, nu scrie nicăieri cum trag. Hai să vedem, căutăm pe aici. Nu înțeleg. Alt time. Nu. Da, de 5 ori am murit. Mersi. Mersi cum arăți. Așa. Lobby. Nu scrie cum trag. Cum vedeți aici nu mă pot mișca. Lasă deja. Nica. Nu pot să fac nica aia. Până nu dau drop. Poate cândva voi face o serie și cu Fortnite. Dar nu azi. Și sper că mă aud bine, pentru că filmez cu tableta destul de departe de mine. Trebuie să aibă loc și tastatura totuși. Eu simt ca la un laptop foarte mic. Hai să încercăm să aterizăm pe casa aia. Să vedem. 1. Așa. Hai să ne ducem acolo. Fix aici vreau. Nu! Habar n-am cum trag. What?
Tu vorbești serios? Omule, tu vorbești serios? Nu înțeleg. Cum de am murit? Ia să vedem. Nu știu ceva, hai să-i dăm direct drop ca să cădem acolo jos. Nu simt că am Fortnite, numai că fără Fortnite. Au! Unde ești? Ah. Am înțeles. Chiar când credeam că în sfârșit voi reuși, n-a reușit. Mai încercăm o dată. Ținem aici apăsat. Și vreau să ajung undeva la una din casele astea. Să văd dacă pot găsi ceva crate. Poate un legendary. Știu și eu ceva Fortnite, stați liniștiți. Bă, dar cum trag? Alo, nenea, de unde ai arma aia? Mi-o dai și mie, mi-o împrumuți un pic. Hai să încercăm să tragem ceva cu lunetă, ceva, nu știu. Am să-i dau. Deci, undeva aici. Vreau să mă duc. Hai să vedem. Tot nu știu cum trag, dar mă rog. E mai mișto dacă puteai să construiești ca în Fortnite. Am văzut pe unul pe acolo pe jos, așa că... Nu se rotește, nu face nimic, ca și merge foarte greu. Este un pic cam nașpa jocul ăsta. Dar este tot ce avem în Roblox. Nu cred că putem face ceva mai mult la jocul ăsta. Hai să sărim repede aici. Să intrăm repede în casă. F. Bun. Hai să vedem. Luăm toate chestiile astea de pe jos. Da. Serios? Serios? Hai să încercăm să facem misiunea asta cu 12 crate-uri. Îi dau drop deja de pe acum. Dau Q. Bun. Cum a ajuns acolo nu înțeleg. What? What? Atât am de zis. What? Deci... Hai să-i mai dăm încă o dată drop. Să încercăm să stăm camp. Știți la ce mă refer? Prin camp, cei care vă jucați Fortnite. Sau uitați la alții cum se joacă Fortnite sau... Dacă... Omule, tu îți bagi joc de mine. Cred că o să vedeți cum dau un mare rage. Tragi! Eu vreau să încerc să fac misiunea aia cu deschisă 12 creaturi, dar nu știu cum reușesc eu. Hai să încerc să aterizez pe casa asta. Bine. M-a aterizat foarte ok. F. Vorbesc serios. Revin imediat. După ce dau un rage. Mă rog, am revenit. Bun. Am stat vreo câteva secunde, sper că am pus pauză la video. Eu nu știu să editez. Hai să dăm drop. 1 în primul rând. Sper că n-am dat Q. Nu, am dat 1. Dar ce se întâmplă dacă mă duc eu în afara hărții?
Am înțeles. Se întâmplă că mă omoară iar asta. Drop. Să încerc să mă duc fix la marginea hărții. Dar acum nu știu unde sunt. O să-i dau pe W. Oh, bun. Chiar bine. Lăsați planul ăsta, că nu mere așa. Și dacă mă nervez pentru video, o să încerc să pun o pauză și o să încerc să fac un match, dar slabe șanse. Deci, hai să încercăm să ne ducem cât mai repede aici, să furăm crate-ul. F. Bine. Primul kill. Sau asta nu m-a văzut. Să vedem cum iau astea de pe jos. Dau click pe ele, nu? Ceva. Știu că în Fortnite e pe E. Nu cred. Mi se descarcă tableta. Mă rog, și cam acesta a fost videoul. N-am reușit să fac nimica, așa că pa, pa!